cântec și iar cântec. Lasă-mă să-ți cânt un cântec, ca să vadă lumea toată egoismul ce te poartă. Vreau să fac ca să răsune pretutindeni în glasul meu, că la mulți ești în lume ca un idol, ca un zeu. Astăzi nu se mai închină Dumnezeului divin, ci se închină doar la pântec, pântecul să fie plin. Pântec, când începe pofta în tine ca să se nască, stăpânul care te poartă nu-ți poate să-ți poruncească. Orice sărbător frumoasă, în onoarea ta să fac, cu mâncări bune, gustoase, tocmai așa cum ție-ți plac. La Crăciun, la Bobotează, la Rosale și la Paști, și la orice sărbătoare, tu nu vii și tu te naști. Dar când e vorba de suflet și viața viitoare, nu sunt bani, nu este vreme, nu nici de sărbătoare. Și când Dumnezeu cere ca să dai unul din 10, nu te nu să dai nici poate un pahar cu apă rece. Poate pui de mântuială, să nu zică că n-ai pus, însă totul pentru pântec și nimic pentru Iisus. Asta este realitatea. Pentru mulți din jurul meu, că trăiesc doar pentru pântec și nu pentru Dumnezeu. Dar să știe toți aceia care pântecul își îndoapă, că în curând stimatul pântec se va pogorâ în groapă, ca să fie în loc de cinste pentru verbilor mâncare, ăsta este rezultatul pântecului dacă moare. Deci vă rog pe toți acum, cugetați și vă gândiți. De nu-i drept, așa să spuneți că nu-i drept de ce am vorbit. Dar de drept, puneți-vă astăzi friul la pântec până viu, căci amar va fi odată, dar atunci va fi târziu. Cel ce este stăpân pe sine și se poate birui, este mai viteaz ca David, ce pe Goliat birui. Iar puterea biruinței vine de la Dumnezeu, care vrea ca toți să ajungem sus în paradisul său. Amin.